Bună ziua! Vă prezint o barcă cu motor electric și fără baterie, care folosește apa de sub ea. O să ne uităm. Dau drumul puțin la apă să recuperăm din timp, să fie videoul mai scurt. Să dau mai încet să ne și auzim. Fiind primul model, ea nu este foarte performantă. Deci avem electrozii, un circuit electronic pe plăcuță care ajută să extragă energie mult mai multă și pe termen foarte lung, peste un an de zile, față de dacă n-ar fi. Motorașul, care nu e eficient pentru așa ceva, trebuie altfel de motor, și lițian. Poate avea o viteză de 10 de ori mai mare decât are aceasta și vă explic și cum. În cazul de față, electrozii sunt foarte groși față de înălțimea bărcii. Proporțional trebuia să fie electrozii subțiri de 100 de milimetru, dar ei au aproape 1 milimetru. În cazul de față, practic, electrozii sunt mai grei decât barca și de aceea se mișcă foarte greu. Pe când electrozii groși de 1 mm se pot folosi la o barcă normală, înaltă de 1-2 metri. Am oprit. Și dacă era barca normală de înaltă și electrozii 1 mm și barca de 1 metru sau 2, normal că nici nu simțea greutatea electrozilor. Erau electrozii mult mai ușori comparativ cu greutatea bărcii. Totodată la o barcă normală înaltă de 1-2 metri se pot pune 10 de electrozi și atunci viteza automat va fi și de 10 de ori mai mare. Astfel e suficient pentru orice necesitate. Iarăși motorul trebuia altfel făcut, circuitul electronic de pe plăcuță va fi mult mai eficient la un nivel mai mare. Practic, electrozii durează peste un an de zile dacă ar merge barca non-stop, dar având în vedere că oamenii nu o folosesc și ziua și noaptea, păreze 10 de ani sau chiar toată viața. Acest tip de generator electric alimentat cu apă, practic, nici măcar nu numai că nu dăunează mediului acvatic, dar de fapt ajută mediul acvatic. O să vedeți în descriere. Haideți să încercăm să-i facem și proba. Poate nu pleacă imediat pentru că trebuie să intre apă în electrozi. Să facem să vadă. Adică, Nu, n-a intrat încă pentru că sunt apropiați. Uite, începe să se miște. Ia, uite. Deci, prinde viteză. Dacă scoatem apa, sigur se oprește și o mai punem o dată. Nu știu cum să fac să se vadă că nu prea am eu spațiu, a început să se miște. Așa, mai încercăm o dată, deci dacă scoatem apa din electrozi, automat se oprește, da? Și o mai punem încă o dată, să o iau mai de sus. A pornit, da? Ea, dacă ar avea spațiu, merge din ce în ce mai repede. Cam atât. Ne-am dat seama, deci se poate. Vă rog să citiți descrierea de pe YouTube pentru alte amănunte. Vă mulțumesc. O zi bună!